Uzinele Dacia. Alo, uzinele Tracia? Dacia, domnule. Da, mă scuzați. Doamnă, permiteți să mă prezint. Da, vă permit. Frățică! Așa. Doamnă dragă, după cum am citit în ziar, poliția și-a luat loganuri de 78.000 de euro. Mai aveți pe stoc? Da, sigur, mai avem. Fantastic, da, e o nouă divizie de lux de la Dacia? Da, deluxe. N-o să-mi bag. Vă rog să-mi spuneți atunci ce dotări are. Păi ce vreți să aibă? De exemplu, scaune din piele. Da, are. De crocodil sau de cobra? De cobra, că îmi place Adrian Ilie. Altceva ce mai are? Schimbător, roți, volan. Da, volan reglabil pe înălțime, nu? Sigur, pe înălțime. Vai, ce tare! Aer condiționat are? Bineînțeles, are aer care este condiționat de vremea de afară. Excelent! Ce mai are? Casetofon cu CC și cu detector de radar. Nu se poate! Extraordinar! Dar ce e la CC? Caset changer, domnul. Foarte fain! Dar ce motor are? Câți cai? 200. 200 de cai? La roată. Adunat de la 2 roți vine 400. Deci nu-mi vine să cred! Cu mașina asta mă pot înscrie la curse! Nu vreți cumva și acțibilduri pentru curse? Ba, cum să nu? Cu ce îs? Cu poliția rurală. Uai, ce șmecher o să fiu! Vă putem monta și un girofar în cazul în care vreți să fiți safety car. Ai de capul meu! Dar când v-ați dezvoltat voi așa? Că Dacia era un fel de skin of the dick, așa? Peste noapte, domnul, peste noapte. Și janti de magneziu pe 19, se poate? Se poate. Și spoilere, și tobă sport, și faruri Big Xenon. Dar mă faceți să râd, acestea sunt incluse în dotarea standard. Excelent, îs foarte bucuros. Când pot să vin după ea? Păi chiar acum vă puteți teleporta aici, să știți că mașina are în dotare și așa ceva, adică o stație orbitală cu care vă puteți teleporta, sigur. Dar, doamnă dragă, eu n-am avut chef de glume. Dar ce crezi, mă, că eu am timp de tine, mă, nesimțitule? Doamnă, vă bateți joc? Păi da, îmi bat joc, uite. Dar nu, dumneata, ai început. Eu am început? Da, dumneata, ce tot îndrugi acolo? Ia uite la el, piele, tobă sport. Unde ai văzut tu, domnule, așa ceva la Dacia? Și unde ai auzit tu, domnule, de Logan de 78.000 de euro? Ești nebun? De banii ăștia ți-ai 10. Ia uite la el. Dar stați că așa scrie în ziar! Scrie în ziar! Alo! Scrie în ziar! Alo!